Nimeni nu știu, vrea nu asta. Să spea. Nimeni nu, nu vrea asta. După a s-o refuzi, Alex! Dar poate, dar nu vrea, ce crezi, că îi place. Că poate să o refuze, dar nu vrea. Dar nu vreau să-mi dea tendințe mai rele. Păi asta vreau să spun, dar o spun în alt mod, dacă ai înțeles. Păi, stai în fața ei. Fix asta spun. Nu danse, stai în fața ei. Dă-mi un pic mâinile tale, te rog. Dacă nu-i plăcea, refuza. Mai în față, mai în față, mai în față. Dar îi place, crede-mă că îi place. Așa. Așa. Mirească-mă Dumnezeu. Da, mulțumim frumos, Adriana. Mamă, mă lași să-ți aduc și ție cartușele un pic? Îți bag inima acum, arată. Frate, frate, stai unul ăsta o să... Păi stai acolo așa. Da, uite, stai. Dacă pune și o muzicuță, muzică! Dacă femeia mea vorbește cu bărbați, vreau și eu să vorbesc cu femei. Da. Uite, o să aduc telefonul, dacă ocazia asta o închei, te dau și bloc. Cu drag, al tău răducu. Adelina, eu nu pot să stau aici fără tine. Dacă voi doi plecați, vin și eu după. Alino, tu vorbești și cu Duțu, nu? Da? Zic, da? Da. Bravo! I-am dat și dreptate lui Radu, da, până la urmă tind să cred că Alina l-a plăcut pe Radu în secret. Șoc, șoc, șoc! Alina îl iubește în secret pe Radu. Da, Alexandru știe că vorbești cu fostul tău iubit. Da, fostul meu iubit mă sună zilnic, chiar și azi. Da! Tu ce crezi că ar fi mai bine pentru Radu? Adriana. Ce? Cum se întâmplă că după ce Alina, care a fost împreună cu Alex sau, mă rog, ce fac ei, că probabil încă sunt, cum se face că ea veni cu invenția asta și acum Alex vine cu o pedeapsă pentru Radu cu Adriana? Ca să ce? Să mă certe pe mine, nu? Dar pedeapsă pentru cine? Că lui Radu văd că îi place. Și tu de ce te enervezi? Dar tu dacă ai spus că nu consideri o amenințare pe Adriana, de ce te enervezi? Ți se pare normal?
Dar de ce ai făcut ultima fază de final? Că nu mai era necesar, că puteai să stai până știam mai mult. Știam că atunci dacă te dobor, o să poți să scoți mâna. Deci a fost doar o perioadă. Cam târziu, puteai să faci de la început. Dă-mă aia! Păi i-a plăcut ce să facă de la început. Nu mi-a plăcut. Era doar să mai facă. Am fost forțat de situație. Da, dar s-ai Radu și zâmbeai. Mai mare. Da, și chiar ai ridicat și nu piciorul. El râde și Adelina e supărată. Bă, ce a băi, înapoi, gata, Radu. Iasmina, Radu, gata, că te înveți. Gata, Radu. Băi, ce apă bună. Înapoi. Ce, Adelina e supărată? N-are de ce, că a fost pe Adriana. Nu-mi place pe Adriana, stai liniștită. Dispar din fața mea. Stai liniștită, că nu-mi place. N-am nicio treabă cu ea. Hai, Alex. Nu-mi place. Păi nu-mi plac, mă. Păi de ce l-ai refuzat pe de asta? Pentru că îmi dădea domnișoara că nu-mi place. Îmi dădea mai rău dacă o acceptam. A fost o simplă pedeapsă, nu s-a întâmplat nimic. Ai pus pasiune, Radu. Eu? Da, da. De la mijlocul dansului ai început să ridici și piciorul. Nu m-am zis bine, ca să știți. Adelina, dar asta era pedeapsă pentru el sau pentru tine? A început să... Ce picior, mă? Deci că ce picior? Bă, am luat-o cu piciorul ca să pot să văd dacă ridic scaunul sau nu. Da. Și te apropiai din ce în ce mai tare. Nu m-am apropiat, dar era strânsă de mine. Ce puteam să fac? Să mă dau la o parte? Da, uite ce râde, că i-a plăcut. S-a înroșit tot la față. Nu mi-a plăcut, mă, nimic. S-a înroșit tot la față. Adriana, mai vrei să-ți fac un striptease, dar pe ăsta nu ne facem din... Din provocări, din pedepse, îl facem de, că simțim să facem. A, deci simți, nu? Da? El simte! Da, păi el simte, din partea păi dacă lui e plăcere. Femeia mea vorbește cu bărbați, vreau și eu să vorbesc cu femei. Adriana, spune-mi mai înainte, dă-i un os la Radu că vine după el. Ile, în primul rând, ar fi trebuit să o saluți pe iubita ta când ai plecat de aici, nu să stai aici la masă și... N-avea de ce să o salut pe iubita mea, că iubita mea se salută cu alții pe rețele de socializare, îmi pare rău. Nu sunt cățeluș și n-am fost niciodată cățeluș. În momentul în care te joci cu mine, mă joc cu tine, știe foarte bine. Da, că tu crezi o minciună, bravo. Nu e minciună, e ceea ce sunt eu pe mine. E ceea ce sunt eu, mi s-a confirmat. Dacă poți să-ți demonstrezi lucrul ăsta. E al șaptelea simț al bărbatului. E al șaptelea simț. Dar tu nu stai să vezi dacă e adevărat sau fals, nu? Bravo. Uite, o să aduc telefonul, dacă ocazia asta o încheiește, îți dau și bloc. Hai că-mi dai. Bine. Jocurile tale și împedicările tale. Unde duci, mă? E închis. Nu vii, mă, la tine, stai liniștit. E închis. Poți să-mi aduc telefonul? Uite unde se duce și mai sunt 10 camere aici. Băi da, mă, sunt camere jos. Habar n-are, mă, pe ce plan. Uite, ea râde, mă, ea... Tu te-a dus telefonul! Poți să-mi aduc telefonul să arăt ceva? Ea ce că e supărată, ea râde. Nu, că ești... Ile, vezi că e apărarea lui asta și asta râde. Ești jaznic, ești jaznic! Poate te duci în cap. S-a nimerit să fie ea, dar eu n-am o problemă cu ea, mă enervează... Păi nu vezi, mă, că n-are niciun stres, mă, alo! N-are niciun stres. Ce ai? Cum poți să faci acum tărăboi, că mamă ce-a făcut Radu când ea n-are niciun stres? Și mai dai vinea și pe Alina degeaba. Și tu o crezi pe Alina care a mințit toată săptămâna. E numai un zâmbet de când. E numai un zâmbet de când a venit acolo. Iar îl face mântuță să râdă. Din cauza la... Da, eu sunt motivul lui de râs. Vedeți că chiar m-a deranjat pedeapsa asta, ca să știi. Da, s-a și văzut cât de mult l-a deranjat. A văzut ce te-a deranjat. Că din moment ce a ieșit... Uite, mă face mie aia să râd, nu pot să nu râd. Din moment ce a ieșit Adelina... Da, pădruț. El cu cine a vorbit până la 5 dimineața? Nu știu, dar știi care e problema? Că nu mă interesează dacă el a avut încredere. Lasă-mă să vorbesc, că nu vorbesc cu mine, cu Codruț. A fost deranjat de pedeapsă, dar n-am avut control. După te-ai conformat situației. Până acum la pedepsii fugea. Nu stăteam. Cu pau tău. Vreau să vorbesc cu tine, pa. Dar nu mă interesează, băi. Până acum la pedepsii fugea, nu stăteam. Codruț, fii atent să spun ție. Hai spune-mi. Nu ne interesează. Deci eu am vorbit cu tati la telefon, eu am fost foarte calmă și am râs. Hai, pentru simplu fapt că știu că pot să demonstrez lucrul ăsta, că am vorbit. Normal. Mai mult. Și eu pot să demonstrez că nu mi-a plăcut să fiu mâine care se vede că doar mă amuzam, dar Adelina, se vede el poate să demonstreze. Iar eu, Codruț, ascultă-mă. Eu pot să... Asta știu că nu o face intenționat, adică mi-a și recunoscut. Adelina! Că face... Nu vorbesc cu tine, taci! Cine poate să-ți compine? Taci! Dacă nu vrea să bagi râd către noi... Nu te ascult! Zi! Și tu poți să convin dacă nu vrei să bagi râd către noi, să spui că nu m-am simțit bine, doar râdeam cu ea. Da! Bă,
Eu te-am întrebat! De-aia ai ridicat picioarele. Că erai aici! Uite-te că râde! Vezi că a luat-o și mi-a întrebat! Te-am întrebat și ți-am zis de ce râzi! Și ți-am zis, bă, face Mihai un bag lângă iubita ta! Am zis, bă, ești ieșit afară! Și tu ai zis, de ce mai ieșit afară? Vreau să vă spun că eu, în primul rând, când spun ceva, mă țin de cuvânt. Și am spus în felul următor, că poate să facă orice, adică gen, pot să trec peste orice chestie cu altă fată, dar și să nu fie vorba despre te-am înșelat, dar nu să nu te vorba. Te-am înșelat, geloasă, ce ți-am făcut? Nu mă interesează, Joana. Poți să te duci la Adriana dacă vrei acum, poți să te duci la ea. Ce? Poți să te duci la Adriana. De fapt, el asta vroia. Bă, da, întrebați-o, bă, alo! Asta vroia. Întrebați-o pe Adriana să vedeți că nu ne-am simțit bine nici aici. Bravo! Ce să mă întrebe? Dacă păi, te-ai simțit bine, n-auzi? Că nu ne-am simțit bine nici eu, nici ea. Eu am văzut pe tine. Și el după ce ai plecat, ce să facă mai multe. Exact, vezi ce am spus eu. Ce-a zis? După, râdea, în moment ce a plecat ea afară, am zis destul de clar. Adriana! Ce vrei? Nu veni cu invenții. Ba da, păi adevărul că nu m-am apropiat de tine. E adevărat! Ce plecat, ce vor să faci asta de la una la alta, nu? Adelina, i-a pus mâinile așa pe fund. I-a pus mâinile aici. Și s-a ridicat cu piciorul spre ea. Nu mi-a pus mâinile pe fund. Nu i-am pus mâinile, n-a ca și la spate, așa. A și zis ea! Aici, aici. La spate, da. Da, da. Vezi că în momentul în care a ieșit ea, m-am uitat să văd dacă a ieșit și... Uite, vezi, am scăpat cheia. Și ce ai continuat? Și după aceea mai tare. Atunci m-am mai prins, mai avansat. Da, și când m-am întors, ce frumos. Când ai ieșit tu, eu vorbeam cu Gianina și nu mă da, mai gustam. Da, mă, și te vorbea și cu Gianina, pe păi poate să le facă pe ambele că el are atenție distributivă. Păi da, nu mai dansam, mă oprisem. Ce pot să zic, mai dansați? Consider că mi-am făcut doar pedeapsa și te-am respectat. Eu consider că ți-am spus foarte clar că poți să faci orice, puteți fi să spun altă fată. Dar nu vreau să fac nimic, Adelina. Nu pasă, Radu, eu să-ți demonstrez că am vorbit cu tati la telefon și că n-am avut nicio vină în ce spui tu și Alina. Și eu dacă... Și cu Adriana. Și eu dacă... O să vezi că am avut dreptate, vreau să cer scuze de dori. Băi, dol, n-ai, bă, cine ești? Păi mă acuz și te iei după ei, asta e cel mai mare deranj al meu. Că n-ai de ce să te iei după aia, tu te iei după aia. Oprește-te! Tu ai ieșit, femeie, tu n-ai de unde să știi, tu ai ieșit. Nu m-a mai vorbit pe mine la mijloc. Păi nu te mai băga tu, băi. Nu-mi pasă ce spune nici Adriana, nici ele, nici nimeni. Adelino! Radu, mă bucur foarte mult. De ce te-ai supărat tu? Până la urmă a fost o pedeapsă. În primul rând, știai foarte clar. Alexandru, m-a deranjat faptul că Alina vine cu o minciună de dimineață pe care eu o să o dovedesc și o să lămuresc tot. O să aduc telefonul stins și o să vedeți că nu. Îl crezi pe Alexandru? Hai să zic o chestie pe da, care am văzut-o de la început. Până acum Radu dădea Alina ca să mă atace pe mine. N-am dat. De astăzi o apărut așa o apropiere și așa o apărarea unul la altul și de aceeași părere cu o chestie. Am fost deranjează, dar tac, stau în banca mea și mai vorbe de la niște oameni de realitate. A despărțit de tine să stea cu el și să ne scoate de tine. Uite, poftim, că așa e contra. Mă, Alex, fii atent. E colega mea de cameră. Nu era normal, dacă era curioasă cu mine, am văzut că pe păi face schimb. Nu era hai, normal, nu era normal Alex să mă întrebe, bă, Adelina, vorbeai cu un bărbat. Ce aștepta să vină cu invenția asta nimic. Cred că cu Alina ai vorbit până la cinci, a? Colega păi care cameră, omule, care e chestia care mă deranjează. Au fost fazele alea la un moment dat și eu nu am vrut să cred în ele. Știi când mergea Radu la ea? Da, și eu n-am crezut. Am vrut să fiu, bă, cum zice ea, să fie așa, stai un pic. Și ea? E, și acum, azi și-o luat apărarea, bă, că dau ambii tine, bă, că ambii au aceeași părere. Alex, care ai mai grav, se încearcă Alina sau ce-o încercat astăzi, îi să-i găsească la Adelina non-stop orice chichiță care are să creadă. De ce ar face asta? Alina a spus în fereastru că îi place de tine. Radu, Radu. Alina a spus foarte clar că îi place de tine. Place de Radu? Buongiorno Italia, buongiorno Maria. Zis că îi place de Radu. Ai spus, Radu. Alina a spus foarte clar că te răzbună pe mine pe faptul. Te bagi rapid unde-i subiectul, Alina. Solo italiano. Te bagi de Radu. Rapid deci deoparte. Deci, ce frumos. Batrador. Foarte, să știi că cade foarte bine. Se vede foarte bine. Se vede foarte bine. Se vede foarte bine, Alina. Ajunge Radu la vechi. Și Adriana și Alina. Alex, nu vă mai duceți mereu la vechi. Vezi, poate azi ai treabă să faci. Să mai fii de părere cu el, da? Vezi, poate ai. Să mai fii de părere cu el.
Vezi, poate azi ai treabă să faci complimente și fetele. Tu, am văzut de bună dimineață că Alina a spus foarte clar. Alina a spus nu am băgat că face luat. Vorbești, tu ești chioară, tu nu vezi că vorbești în același timp cu mine. Observi? Observi? Vorbești. Așa, Alina, dă-i apără-te deci, că poți să te aperi și vorbești. Alina? Poți să te aperi și singură, bravo Alina. Da. Pus te-o felul următor. Când ai ajuns să fii de aceea, te părere cu Alina. Păi dacă are dreptate și o avut până degeaba până acum o făceai, până acum o făceai femeie controlată sub piciorul nu știu cui, dar acum dintr-o dată ți s-a schimbat părerea despre ea și văd că sunteți cu aceeași distanță. Acum are și apropii de idei. Alina a spus în felul următor că se răzbună pe mine pentru faptul că de fiecare dată când tu vorbeai că la telefon eu mă duceam și îi spuneam lui Radu. Vreau să știu Radu de câte ori am venit eu. Dar nu mi-ai spus niciodată pe mine. Așa spuse, spus niciodată. Da. Așa zice că ascult la urmă. Unde știa acele lucruri? Odată mi-a zis ce poză, că Alexandru nu pune poze. Alina zice ce-a făcut. Venea cu chestiile alea ca să dea mai bine pe lângă Radu și uite din nou că a ajuns la aceleași subiecte și n-am crezut. Alea și văd că, uite, ușor tot apare la realitate. Uite, și n-am crezut expresia că aici Alex, totul s-a aflat. Am zis, n-ai treabă să faci complimente fetei. Vorbeam cu Adelina. Vorbeam cu Adelina. Cu treaba, nu vorbi din numele meu. Ești. Vorbeam cu Adelina. Hai să faceți da, de femeie. Nu vorbi de Adelina. Mine. Dar faceți Alex, nu vorbesc de tine, Alex. Păi iau eu pe Alina. Păi dacă vreau. Așa mai arată chestia asta, că îmi face schimb. Fă-ți treabă, fă complimente fetei. Păi iau Alina. Alina, iau eu pe tine și se duce Adelina la Alex, cel mai bine. Nu-mi trebuie. Două, trei săptămâni când am avut treabă. Face schimb. Bă, omule, atât ți-am zis că moderanța faptul. Am nevoie de un dans să mă calmez. Că până acum n-am crezut alea de lei făceai. Tu am zis că, bă, face Radu, it's stick strategic. Bă, omule, dar femeia zâmbea și făcea toate alea. Și nu mi-am zis ce de acasă. I-am zis că, bă, n-are cum. Și am vrut să cred în ea. Și acum au venit contextul în care îți ia și apărarea asta și de aceea aș părei de despărțirea voastră. Cu drag, al tău răducu. Adelina, eu nu pot să stau aici fără tine. Dacă voi doi plecați, vin și eu după. Alino, tu vorbești și cu Duțu, nu? Da. Acum zic, băi. Da? Bravo! I-am dat și dreptate lui Radu, da. Până la urmă, tind să cred că Alina l-a plăcut pe Radu în secret. Șoc, șoc, șoc! Alina îl iubește în secret pe Radu. Că vorbești cu fostul tău iubit. Da, fostul meu iubit mă sună zilnic, chiar și azi. Da. Tu ce crezi că ar fi mai bine pentru Radu? Adriana. Ce? Puterea dragostei continuă. Ne revedem de la ora 17. Pentru a vă abona, apăsați aici. Pentru a viziona mai multe filmulețe, apăsați aici sau aici.